Și bine ați venit la serbarea noastră de încheiere de an școlar. De obicei sunt punctuală și punctualitatea mea ține de firea mea, nu că mi-o impune domnul director, care este super punctual. Îi mulțumim că este în mijlocul nostru astăzi, domnul director Pompiliu Ciolacu. Noi suntem filiala Palatului Copiilor din Cârgu Jiu, așa cum bine știți și ați auzit mereu în prezentările noastre. Și ne bucurăm că întotdeauna, în toate acțiunile Palatului, suntem nelipsiți. Probabil că și prin prestația noastră. Astăzi avem un spectacol, o serbare de încheiere de an școlar, serbare care să vă lase așa în minte o concluzie a rezultatelor muncii noastre de un an de zile și poate că și de mai mult. Sunt copii care sunt de mai mult timp, sunt copii care sunt aici de când sunt eu aici și acest mod de a lucra se pare că a dat rezultate. Înainte de a da drumul la spectacol, spectacol ce va curge fără nicio altă intervenție, vă rog să-mi permite să mânez niște diplome unor oameni care ne-au fost aproape, care ne-au sprijinit și voi începe în primul rând, chiar dacă nu sunt alături de noi, ar veni diplomele și la persoanele care lipsesc, domnul primar Dorin Filip, căruia îi mulțumim pentru acest sistem de sonorizare. Inițiativa aparține unui grup de părinți, Comitetul de Părinți, de la nivelul Cercului de Muzică Populară. Dumnealor au fost la dânsul, dumnealor s-au zbătut, sunt niște mămici inimoase aici în al doilea rând și vă rog să permiteți ca în numele meu și al dumneavoastră, al copiilor, să le mulțumim acestor doamne. Așadar, domnul Dorin Filip, pentru aportul adus la creșterea prestigiului unității, promovarea și perfecționarea performanțe deosebite. Domnul viceprimar Laurențiu Chivu. Și când voi rosti și acest nume, voi menționa faptul că noi aici, la Rovinare, avem privilegiu de a fi părtași la toate acțiunile culturale organizate de Casa de Cultură și de Primăria orașului Rovinare. Mulțumim frumos pentru sprijin. Același text este pe fiecare diplomă, nu-l mai citesc că nu are rost. Domnul director, profesor Pompiliu Ciolacu. Vă mulțumim. Vă mulțumim, domnul director, pentru că ne acordați acel aport de încredere care ne aduce întotdeauna în acțiunile Palatului. Domnul director adjunct Ionuț Popescu. Cătălin Benculescu. O să rog pe domnul de la primărie să ia aceste diplome și să parvină la cei pe care noi îi primim. Domnului Mădălin Simion. Cu mulțumim. Întotdeauna a imortalizat în memoria digitală tot ceea ce noi am făcut în acțiunile pe care le-am avut. Mulțumim și noi. Doamnei profesor Paraschiva Pop de la Școala Generală numărul 3. Am înmânat aceste diplome acestor doi directori pentru că fără sprijinul dumnealor copiii n-ar fi prezenți la acțiunile noastre. Sunt situații în care copiii trebuie să plece de la ore și să vină aici. Iar dânsii au încredere în noi și știu că dacă copiii sunt aici, sunt pentru câștigul lor, sunt pentru o activitate benefică și nu să pierdă timpul. Domnul profesor Grigore Curcanu, director la Școala Generală numărul 1. Acum voi face o surpriză, nu știe nici dumnealui, domnului Nanu Ion. Și vă spun de ce. Nu pentru că este soțul meu, ci pentru că ceea ce dumneavoastră veți vedea vis-a-vis de dans, domnul director știe că nimic nu se face gratis în ziua de astăzi, el chiar face lucrul acesta fără să fie răsplătit în vreun fel, doar prin mulțumirile copiilor, prin prieteniile lor. Întotdeauna când lipsește, copiii mă întreabă, dar domnul, de ce n-a venit? Este bolnav?
E prietenul lor și eu cred că a meritat această diplomă. Colegului meu, Marcel Trăistar, pe care știți de atâta ori, a venit la ora 9:30, a fost aici, ne-a legat stația de amplificare și îi mulțumesc că întotdeauna este prompt și întotdeauna este un coleg de săvârșit. Colegilor mele, Cristina Pociu, cea care a fost profesor coordonator de activitate până astă toamnă, îi mulțumesc mult, profesor coordonator cef de informatică, și Diana Mecikovski. Acum, pentru tot ceea ce veți auzi, avem niște părtași, niște oameni cu care noi lucrăm întotdeauna și voi menționa pe prim dirijorul ansamblului Doina Vojului, maestru Marcel Parnica. Domnului Adrian Ghiocel, care este un sunetist extraordinar și dacă negativele sună bine și vocile copiilor, dumnealui merită tot respectul și toate laudele, pentru că părinții știu de fiecare dată ce pot copiii și de asemenea știți ceea ce dânsul reușește să facă. Și am și două eleve care merită mult mai mult decât aceste diplome. Noi nu putem să le dăruim decât aceste diplome. Și este vorba despre Cornelia Orleanu, cea care ne-a reprezentat pe noi la Nesta și a făcut o figură extraordinară, fiind finalistă. Și nu este astăzi aici pentru că mi-a cerut voie să se ducă cu colegii din clasă într-o excursie. Nu puteam să nu o las să fie alături de colegii ei, mai ales că ea de foarte multe ori a lipsit de la școală. Și de asemenea Larisa Cărlugea. Larisa! Păi trebuie să mă pup și într-un cadru oficial. Ea e foarte pupăcioasă. Acestea sunt diplomele pe care noi le-am gândit. Vă mulțumesc încă o dată pentru sprijin și vreau să mai menționez un nume, chiar dacă nu am pregătit o diplomă. Este vorba despre o doamnă care este aici în sală, care se numește Irina Alboiu. O rog să se ridice, să o vedeți. Pentru că textele cântecelor copiilor dumneavoastră îi aparțin acestei doamne. Pentru că merită, a creat poezie populară, domnul director, știți că nu este lucru ușor. Una e să scrii poezie modernă și alta e să scrii poezie populară în care se regăsesc copiii și trăirile țăranului nostru de la sat. Vom începe spectacolul. Vă voi da citire, încă o dată mulțumesc, doamna Irina. Voi da citire până la jumătate. Domnul director nu va sta. Îi mulțumim că a fost astăzi aici pentru că mâine are nuntă cu băiatul. Să vă trăiască copiii și înainte de a da drumul la spectacol, vă rog să spuneți câteva cuvinte și apoi stați cât vreți dumneavoastră. Bună ziua, bine v-am găsit. Vreau să vă spun că am venit cu toată dragostea și de fiecare dată vin la Ruinar cu dragoste, pentru că am văzut că aici se pune suflet. Am venit pentru că vă respect, am venit pentru că iubesc acești minunați copii care mă cunosc. Și ne pupăm toată ziua, așa cum spunea doamna profesor, suntem ca pupăcioși unii dintre noi, eu sunt geaman, așa că dacă nu mă pup eu, perechea mea pupă. Așa. Da, vorbeam despre performanță, într-adevăr, eu pot să vă spun că am avut poate cea mai mare încredere în Emilia Drăgătoiu în anul, pentru că am considerat că este o profesionistă de fiecare dată. Poate de multe ori am ținut partea pentru că am știut de ce țin parte. Pentru că din mâna ei au ieșit atâtea și atâtea talente și nu are loc să vine mai spun câte laureate ale premiului Maria Lătăretu și așa mai departe, sau prin țară, sau... Deci, din partea mea a avut și va avea, atâta timp cât eu voi fi director la Palatul Copiilor, girul meu și puternicirea mea să facă ceea ce știe ea mai bine. Și după câte ați văzut dumneavoastră, știe multe și știe și bine să le facă. Eu îi mulțumesc și să mă scuzați din tot sufletul meu dacă o să plec mai devreme, pentru că știți cum e cu pregătirea pentru nuntă. Și Emilia va fi alături de mine, îi mulțumesc pe această cale.
și vă doresc un spectacol frumos, să vă bucurați de copiii noastre, care sunt și copiii noștri când vin aici și iubim așa cum iubim pe noștri de acasă. Vă mulțumesc din suflet! Director, voi citi până la dans, primul dans pe care îl vom oferi, ordinea copiilor ce vor cânta. Sunt cam mulți. Am dat posibilitatea la fiecare copil, dacă el a vrut să apară măcar în acest cadru restrâns al nostru, să facă și el, fiecare va greși poate în felul lui. Vă rog să-i aplaudați și să-i încurajați, să nu-i descurajați atunci când greșesc. Țineți minte că aici este atâta încărcătură emoțională încât nu pot să vă spun ce e în spatele meu. Vom începe așa, cu grupul Privighetorile Gorjului. Tot ce veți auzi va fi live, direct. Nimeni nu face playback. După aceea vor cânta în ordine Sorina Pătrașcu, Alexandra Mărculescu, Ania Vădășel, Alex Constantinescu, Anca Boglar, Maria Cantoriu, Larisa Cârlugea, Alex Vizitiu, Nicușor Alboiu, Bianca Mitrică, Darian Dumitru, Florena Dabelea, Ștefania Jianu, Miruna Pistol, Maria Covaci, Anelis Cârpici, Ștefania Uidilă, Mihaela Pălar și urmează dansul Maramele. După aceea voi citi următorii soliști. Haideți să începem!